te tare, mă, că mi-ai pus. Ai venit cu tot, ai venit cu tot. A, dar n-am dat tare. Uite-l, mă, în pula mea, bă, frate! Bă, frate, da, Păi lasă mâna, bă, frate, tu când dai gri faci așa. Faci așa, cu palma în pula mea. Dar ai văzut, mă? Eu las garda, normal, ia, lasă mâna, normal, nu faci așa. Tu vezi ce mă iei cu tot dracu. Bă, îi spune că dai tare să din garda, bine. Așa. A, bă. Am zis ce recuști asta. Îmi place să mă mir, dracu, cam de când mă mir. E persoana mierda? Nu? Hai, deci tu, dracu. Stai, mă, lasă-mă că eu am nevoie să... Tu lovești acolo. Vezi că eu zis, eu ies de aici, mă. Îmi place și tarea, tu mă-i pune. Dă-i, hai, tu dă-i. Tu lovești acolo, că eu... Uite, că eu am răzbat de asta ca să mă ies acolo. Tu jos să lovești, nu? ¿Han visto? No sé, sí. Cuando me van a pierna esta, uite-ți posaci. Dacă intrăm repede, Da, uite-ți posaci. De faci așa. Ești gâtul. și dacă e cu Ei, da. ești de aici și faci aici așa. Hai. Tu lovești. Mă, tu lovești acolo, n-auzi? Deci merge și cu botul. Lovește, mă. Vrei să lovesc? Bă, nu stai tare, să lovești. Să faci... Dă-i. Hai. ¿Qué tenías ahí? Ah, mira. Fica aici. Bien, bien. No me ha gustado. Hai. Los dos al mismo fútbol. Acum te bătești tu, eh? Eu sunt murdul, da. Mamă! E bine. Hai, bă! Hai, dă-te în capul, mă. La mor de râs. Nu că faci așa. Hai! Ia luptă fără gard. Hă? Ia luptă fără gard ca mine cum e greu. Ia să-ți ce greu. Capullo, no grabes eso. Bă, pero vă-l prinde balul por aquí și cal jos. Da, e urât și fără bucat. Ți-nu ți-e frică? Nu, de ce crezi că mă... Hai! Bă, frate, tu mă rog, deci tu ești... Tu alți lucru nu faci decât să lovești. Încearcă și tu să... Tu înveți, eu încerc să încerc și o combinație mai noi, să învăț ceva. Tu lovești acolo ca să dai, l-ai văzut? E el acolo, teacă moldovean.
Păi frate, bă, tu, dă-i... Hai că dau cu cap. Stai. Eu zic că să înveți tu lucruri mai bine decât... Că așa pot eu să vin aici în cap și stau numai la tâciu. Numai așa. Numai așa. Ese me gusta, vamos. Da. Cam e pula. Era tu ceva... Nu, m-ai căcat tu. Pasat. Da. E o bere. Ha? E bani. Hai ține-i. Ce țin pentru după aia? Undeva? Și ce fac? Undeva? Hai, nu. Ține, mă. Vină. Bă, eu poate că e. Dar în moment că eu e acasă. Hai, mă, hai, alea, hai că mi-am luat aminte.